Vă salut din nou, prieteni! Azi avem de înlocuit un EGR la acest BMW X1 cu o motorizare de 2 litri diesel. Bun, păi să începem cu începutul. Prima și prima dată avem nevoie de un mecanic, el este Nicușor. Deschidem capota. Am luat priza de aer de la filtru, am luat capacul și hai să vedem un pic. Ne arăți un pic unde e ghereu? Ăsta e ghereu. Scoatem furtunul ăsta să nu stricăm, că avem un șurub acolo. Mufa. Deci are mufă, șuruburi. Două șuruburi. Aici sfatul meu e să folosiți coliere bune. Astea o să se strice. De la furtună de apă, nu? Da. Aici e unul și după unul. Asta e un pic mai greu. Am făcut. După care îl desfacem. Are două șuruburi. Ce folosim? Un Torx, nu? Un T30 e. Un T30. Mașina a venit din... de pe drum și încă arde asta. Avem și să-l faceți dimineața înainte de încălzirea motorului, dar aici e un caz mai. Avem și proprietarul aici, care e prietenul nostru. Cei care filmăm avem dreptul și la o cafea. Bun, ai scos șuruburile? Da, scos. Acum trebuie să le extragem. La unele ies un pic mai greu, dar după ce bem cafeaua, vă arătăm. E dat cu un pic de spray, e dat cu ceva, nu? Imediat dăm, da, oricum nu prea intră spray mult pe acolo. Ok. Vezi? Sau ce? Da, da. Aici, din cauza la chestia asta de la capac, prefer să-i dau capacul ăsta jos, să nu mă chinui la demontat. Am înțeles. Uite așa, știi? Ia uite, ghereul e și acum pe interior. Aia înseamnă că prinde, nu? Uite cum blochează în capăt. Stai un pic. Ai văzut cum a blocat? Ia-mi. Vezi cum rămâne blocat. Nu are voie să rămână în capăt de cursă blocat. Nu rămâne, nu rămâne, nu rămâne. Dacă ține un pic, acum uite cum l-am tot mișcat. Nu mai rămâne, nu? S-a văzut adineori, nu? Da, da. Uite și fumul, el ia. Vezi fum, nu? Nu are voie să aibă fum. Corect. Așa. Oh my god. Oh my, oh my god. Ne curge chiar. Oh my god. L-a scos pe... Ține cu lumea să nu te ardă. Bine? Bă, da. Ce un? Ia. Așa arată. Ele se duc pe tija asta în interior, acolo e o problemă, și aici, agață, face uzură, uite acolo. Asta e problema lor. Din ce am auzit și eu, că părezi nu prea știu de ele. Da, cred că ai schimbat vreo 30-40 de EGR-uri. Deci foarte, foarte, foarte important, colierele astea... Colierele astea să le înlocuiți. Cu șurub pentru o strângere bună, că asta nu mai prezintă garanție. Aici vine montat EGR-ul. Dar sunt niște coliere mai... Ia să vedem un pic. Aici este. Cum, întrebarea este ce montăm, ce EGR-ul montăm, ce marcă de EGR-ul montăm. Ia să vedem. Montăm, montăm, montăm. BMW Group original. Ia să vedem. Să și scoatem. Mă ajut un picșoare. Borg Warner. Da, păi ale. Wagner, ăla. Wagner. Deci, Borg Warner. Găsim în cutia de original. Avem aici un cod, ceva.
aici un cot, ceva. Cam asta este. Maestru aici, da, o problemă cu siliconul mai vechi, adică de ieri. Bun, a remontat EGR-ul, a remontat aproape tot, mai trebuie pus capacul. Acum trecem la partea de computer, să facem resetările și ceea ce trebuie să facem. Hai să vedem. Folosim un lanci pentru diagnoză, pentru această mașină. Selectăm motorul, calculatorul motor. Așa. Și citim prima dată codurile de eroare. Avem aici 4C AE Exhaust Gas Recirculation și deja îl avem în istorie. Nu-l mai avem permanent. Înainte era permanent. Curent. Ce face? Da, ne dă stare curent sau history. Bun. O să ștergem eroarea. Am șters eroarea. Și intrăm la funcții speciale. Special function. Electric actuator. Așa. Și l-avem aici. Exhaust Gas Recirculation. Dăm OK. Dacă o să dăm pe 1, o să ne explice ce și cum funcționarea și ce trebuie făcut la EGR. Și pe 2 o să ajustăm. Așa, foul code așa spune că o să fie șters din eroare. Reset, avem 1, enter, new, așa, noi îl dăm, lăsăm pe 0, reset EGR pe 2. Așa, 3, ne spune să luăm contactul. 15 secunde. Așa. Bun. Pornim mașina. Nu avem martori aprinși. Decât un service. Intrăm pe codul de eroare. Vedem că avem 0. Acum, pentru a ne asigura pentru o bună funcționare a mașinii, o să facem și un test drive. Adică o să facem o tură cu mașina de până în 10 km. Și recitim eroarea. Bun. Am ieșit la drum. Facem, cum v-am zis, un test drive de maxim 10 km. Avem și diagnoza pusă pe mașină. Nu prea se vede. Așa. După care o să recitim eroarea, erorile, dacă sunt ceva erori. Și dacă nu avem erori, este totul ok și totul în regulă. Pentru că, de ce fac lucrul ăsta? Am pățit cu EGR nou-nouț și să nu funcționeze corect. Și pe original. Da, după o tură de aproximativ, da, cred că vreo 6-7 km, am reajuns la garaj și acum să citim din nou erorile. Ia să vedem un pic. Nu avem niciun cod de eroare. Cu această operațiune a înlocuitul EGR-ului a luat sfârșit. Nu uitați, dacă v-a fost de folos filmarea, să dați un like, să dați o urmărire paginii și zice colegul meu aici, foarte, foarte important să folosiți EGR original ca să nu aveți probleme. Vă salut și să auzim de bine!